Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-un mic colț departe de agitația media, tatălui Halil Ibrahim a decis, pentru prima dată, să-și deschidă inima despre viața fiului său. Nu a făcut-o în fața camerelor de filmat sau înconjurat de jurnaliști, ci într-o conversație intimă cu cineva în care avea încredere, de parcă cuvintele i-au scăpat din necesitate. Vorbea încet, alegând cu grijă fiecare frază, ca cineva care încearcă să construiască o punte între trecut și prezent. Vocea lui era lentă, cu un amestec de mândrie, nostalgie și un strop de tristețe. Nu a fost un interviu, ci mai degrabă o revărsare sinceră a unui tată care și-a văzut fiul crescând din umbră. Și-a amintit de primii ani ai lui Halil Ibrahim cu o tandrețe care îi lumina chipul. Spunea că de mic avea o altă înfățișare, de parcă ar fi înțeles deja mai multe despre lume decât ar trebui un copil. Nu era deosebit de obraznic, dar era neliniștit cu întrebările, cu o curiozitate care copleșea uneori răbdarea adulților. Mama lui obișnuia să spună că Halil Ibrahim era un suflet bătrân într-un corp tânăr. Și deși la acea vreme părea doar o frază drăguță, cu timpul toată lumea s-a convins că este adevărat. Părintele a menționat și anii grei, cei în care drumul lui Halil Ibrahim încă nu era clar și totul părea un câmp de ceață. Au fost momente de îndoială, de tăceri prelungite la masa familiei, de priviri care căutau răspunsuri pe care nimeni nu le putea oferi. Halil Ibrahim a petrecut ore în șir închis scriind, compunând, visând. Nu-i a fost ușor să se încadreze într-o lume care nu părea să-i înțeleagă sensibilitatea. Dar nu a încetat niciodată să creadă și asta, a spus tatăl său, a fost ceea ce l-a salvat. Cuvintele lui erau o admirație profundă, dar învăluite într-o umilință emoționantă. Bărbatul nu a vorbit ca cineva care vrea să atârne medalii pentru succesul fiului său, ci mai degrabă ca cineva care a fost martor tăcut al unei bătălii câștigate cu lacrimi și perseverență. El a mărturisit că, în mai multe rânduri, s-a îndoit că Halil Ibrahim ar putea rezista cerințelor lumii artistice. Este atât de sensibil, a repetat de câteva ori, încât am crezut că se va sparge în 1000 de bucăți. Dar nu a făcut-o. Halil Ibrahim s-a transformat cu fiecare cădere. Pe măsură ce conversația a progresat, tatăl a vorbit despre vremurile în care Halil Ibrahim s-a întors acasă după oarecare dezamăgire profesională. Nu a venit să se plângă sau să ceară mângâiere. A venit să respire, să se reîncarce, să stea în bucătărie ca când era copil. Acele vizite scurte au fost tăcute, dar au însemnat totul. Tatăl a înțeles că uneori fiul său trebuie doar să fie aproape fără să spună un cuvânt. Și asta, pentru el, a fost suficient. Și-a amintit și de primele ori când și-a văzut fiul la televizor. A spus că, deși a recunoscut-o fizic, era ceva pe ecran care îi se părea îndepărtat. Acesta nu este doar fiul meu, este altcineva, murmură el. Privindu-l acționând i-a provocat un amestec de mândrie și surpriză. Parcă Halil Ibrahim s-a despărțit în alte fețe, în alte vieți. Și totuși, în spatele fiecărui personaj, reușea mereu să vadă copilul care într-o zi stătea în poală cu un caiet plin de vise. Tatăl nu a vrut să vorbească prea mult despre latura amoroasă a vieții fiului său, dar a dat de înțeles că Halil Ibrahim a iubit profund. A spus că, deși nu i-a spus niciodată totul în detaliu, l-a văzut schimbându-se după anumite iubiri, mai mature, mai conținute. Ca tată, mi-am dorit să găsească pe cineva care să-i înțeleagă sufletul complicat, modul lui intens de a trăi. Dar a recunoscut și că pentru cineva ca Halil Ibrahim, iubirea a fost o experiență intensă, aproape dureroasă. Iubește cu orice, chiar și atunci când nu ar trebui, spuse el încet. Într-un moment de tăcere, tatăl i-a făcut o fotografie lui Halil de când era copil și a privit-o cu un zâmbet abia perceptibil.
El a spus că în acea imagine, fiul său avea doar 5 ani și deja arăta acea strălucire deosebită în ochi. Uneori se întreba dacă deja visează cum ar fi viața lui actuală. Fotografia, oarecum uzată de ani, a fost una dintre cele mai prețioase comori ale sale. Uneori mă uit la ea când mi-e dor de el, a mărturisit el. Nu au lipsit cuvintele despre responsabilitatea pe care o simte ca tată atunci când își vede fiul expus judecății publice. Deși Halil Ibrahim nu i-a cerut niciodată protecție, el a simțit mereu nevoia să le apere de comentariile nedrepte. Ei nu știu ce se află în spate, a spus el, referindu-se la cei care critică fără să știe. Îl durea că se vorbea despre fiul său de parcă ar fi o figură fără suflet. Pentru el, Halil Ibrahim a fost, mai presus de toate, o ființă umană înaintea unui artist. El a mai spus că Halil Ibrahim a fost întotdeauna foarte generos cu familia sa, dar fără ostentație sau gesturi mărețe. Nu i-a plăcut niciodată să se laude cu succesul său sau să-l folosească ca o modalitate de a se ridica deasupra oricui. La fiecare adunare de familie, el a rămas același, rezervat, atent și uneori puțin distras, de parcă mintea lui încă rătăcește între personaje și melodii. Fiul meu nu s-a schimbat în lucrurile esențiale, a declarat el calm. La finalul discuției, părintele a oftat adânc și a spus că, deși nu o spune des, se simte mândru în fiecare zi. Nu doar pentru ceea ce fiul tău a realizat profesional, ci și pentru persoana în care a devenit. Halil Ibrahim este corect, loial și continuă să caute frumusețea în orice, a adăugat el. Știa că drumul nu a fost ușor, dar și că fiul său nu a cedat niciodată. Și acesta, pentru el, a fost cel mai mare triumf. Când a terminat de vorbit, a urmat o tăcere lungă, aproape sacră. Atmosfera era plină de o căldură greu de descris, de parcă cuvintele părintelui ar fi țesut un portret invizibil, dar palpabil al lui Halil Ibrahim. Nu era nevoie de mai mult. Nu au fost necesare discursuri mari sau declarații grandioase. Doar acea poveste intimă, sinceră și plină de dragoste, a fost suficientă pentru a înțelege că în spatele artistului se află un fiu, iar în spatele fiului, un tată care îl însoțește în tăcere. Pascali